Există adevăruri incomode pe care preferăm să le ascundem sub preșul psihologic. Unul dintre ele este acesta: iubirea umană rareori este simplă. Chiar și atunci când cineva te iubește profund, acea iubire poate coexista cu forțe interioare care îndreaptă persoana spre o altă relație, o altă legătură, un alt teritoriu emoțional. Și pentru a înțelege acest lucru, trebuie să privim dincolo de suprafața comportamentelor și să pătrundem în labirinturile inconștientului, unde trăiesc tensiuni, contradicții și dorințe pe care nu le alegem, dar care ne aleg pe noi. În acest teritoriu, gândirea lui Carl Jung devine o cheie puternică pentru a înțelege ceva ce, în viața de zi cu zi, interpretăm aproape întotdeauna drept trădare, pur și simplu. Jung spunea că psihicul uman este compus din mai multe voci, mai multe personaje interioare care nu merg mereu în aceeași direcție. Când cineva iubește două persoane în același timp, morala socială tinde să definească fenomenul ca fiind un caracter îndoielnic. În schimb, psihologia profundă îl consideră un conflict arhetipal, o dispută între forțe interioare care doresc expresii diferite ale sinelui. Poate că această persoană te iubește, da, și te iubește mult. Dar iubirea pe care o simte pentru tine poate fi legată de imaginea ta de stabilitate, de arhetipul interior al grijii, al siguranței, al căminului emoțional. Și cealaltă persoană poate reprezenta umbra, impulsul reprimat, partea sălbatică sau creativă pe care acea persoană nu a reușit niciodată să o trăiască pe deplin. Nu pentru că tu nu ești de ajuns, ci pentru că nicio ființă umană nu poate fi toate imaginile simbolice pe care o alta le proiectează asupra sa. A iubi pe cineva nu șterge automat inconștientul. Și tocmai atunci când încercăm să ignorăm straturile noastre cele mai adânci, ele scapă printre crăpături, căutând expresie în alte legături. Jung spunea: ceea ce opui rezistență, persistă. Când cineva încearcă să reprime dorințe, impulsuri sau nevoi psihologice care nu-și găsesc locul în relația oficială, inconștientul găsește modalități de a compensa. Asta nu justifică comportamentele, doar explică faptul că psihicul caută echilibru. Cealaltă persoană, în acest caz, s-ar putea să nu fie mai bună, mai frumoasă sau mai interesantă. Ea poate reprezenta pur și simplu o parte a sufletului care a fost uitată, neglijată sau temută. Și aici apare o reflexie dureroasă, însă eliberatoare. Uneori, iubirea pe care o primim este autentică, dar insuficientă pentru a cuprinde toate lumile interioare ale celuilalt. Suntem prea complexi pentru a încăpea integral într-o singură relație. Iar criza apare atunci când încercăm să închidem această complexitate în tipare rigide de perfecțiune, fidelitate idealizată sau monogamie emoțională absolută. Conflictul nu este în tine. Nu este neapărat în cealaltă persoană. Este în drama psihică ce se desfășoară în interiorul celui care iubește de două ori și care poate nu se înțelege nici pe sine însuși. Când spunem că cineva are pe altcineva, ne imaginăm imediat o alegere clară, aproape rațională, ca și cum persoana ar fi decis pur și simplu să-și împartă atenția. Dar, în realitate, fenomenul este aproape întotdeauna un simptom, o oglindă a ceva mult mai profund. Un ego divizat între exigențe interioare pe care nu știe să le concilieze. Nu este doar dorință sau aventură, este, de multe ori, căutarea inconștientă a ceva ce lipsește în interiorul său. Psihicul uman este construit din tensiuni opuse. Pe de o parte, avem impulsul spre stabilitate, spre legătura care oferă un fundament, spre prezența care ne susține emoțional. Pe de altă parte, există o dorință de expansiune, de necunoscut, de ceea ce trezește partea uitată a sufletului. Când cineva te iubește cu adevărat, acea iubire prinde rădăcini, creează un cămin. Dar rădăcinile nu împiedică aripile și tocmai această dualitate încearcă inconștientul să o gestioneze, adesea fără succes.
Jung explica faptul că o persoană devine întreagă doar atunci când își integrează polaritățile interioare. Totuși, atâta timp cât această integrare nu are loc, viața exterioară ajunge să exprime fragmentarea interioară. Așadar, a iubi două persoane nu înseamnă neapărat a iubi mai mult sau mai puțin pe cineva. Este expresia exterioară a două forțe psihice care își dispută întâietatea. Tu poți fi simbolul primirii, al siguranței emoționale, al iubirii care liniștește. Cealaltă persoană poate simboliza impulsul spre risc, spre noutate, spre partea rebelă sau creativă a personalității care a rămas adormită. Și adevărul este că nimeni nu poate simboliza totul în același timp. Greșeala este să credem că prezența celeilalte persoane invalidează iubirea care există pentru tine. În majoritatea cazurilor, ceea ce se pierde nu este iubirea, ci capacitatea conștientă de a o gestiona. Acest conflict interior produce vinovăție, anxietate, confuzie. Persoana care se împarte trăiește sub povara propriului dezechilibru și cu toate acestea continuă să încerce să concilieze lumi care nu se potrivesc. Nu pentru că nu te alege pe tine, ci pentru că nu știe să se aleagă pe sine. Psihicul nu cere permisiunea, el caută echilibru. Și când ceva interior este dezechilibrat, relațiile exterioare devin scena acestei bătălii tăcute. De aceea, atât de mulți oameni spun fraze precum „te iubesc, dar nu știu ce se întâmplă cu mine”. Această incapacitate de a explica este autentică, nu este manipulare, nu este un joc emoțional. Este inconștientul care caută să se exprime într-un teritoriu pe care ego-ul nu-l controlează. Poate că cel mai greu punct de acceptat este acesta. Faptul că există o altă persoană nu diminuează iubirea care există pentru tine, ci arată că această iubire nu este suficientă pentru a reconcilia părțile interioare conflictuale ale celui care o simte. Nu pentru că ai eșuat tu, ci pentru că el însuși nu și-a găsit încă unitatea. Când sufletul este frânt, nicio relație nu-l poate menține întreg de una singură. Dacă există ceva care explică de ce o persoană te poate iubi profund și totuși să se afle într-o relație cu altcineva, aceasta este dinamica a ceea ce Jung a numit umbra. Umbra nu este partea rea a personalității, așa cum cred mulți. Ea este pur și simplu ansamblul părților pe care nu le acceptăm în noi înșine, dorințe netrăite, vise sufocate, impulsuri reprimate, fragmente uitate ale sufletului. Când cineva construiește o relație stabilă, afectuoasă, hrănitoare, tinde să-și construiască și o imagine de sine bazată pe cine crede că ar trebui să fie. Responsabil, loial, angajat, previzibil. Dar orice identitate are un cost. Susținând o versiune elevată a sa, este comun ca persoana să împingă în umbră tot ceea ce nu se potrivește cu această imagine. Senzualitate, spontaneitate, rebeliune, creativitate nestăpânită, ambiții nerezolvate. Și umbra, abandonată, începe să capete viață proprie. Este ca un oraș subteran, care se luminează doar atunci când suprafața rămâne în tăcere. Cealaltă persoană, în acest context, apare nu ca o amenințare, ci ca o oglindă. O oglindă a ceea ce a rămas comprimat în suflet și care găsește în acea nouă legătură permisiunea de a respira. Nu este că acea persoană vrea să te înlocuiască. Nu este că iubește mai puțin. Ceea ce se întâmplă este mult mai tulburător. Ea încearcă să recupereze o parte din sine care a fost îngropată de propriul proces de maturizare. Cealaltă persoană întruchipează ceea ce ego-ul nu a îndrăznit să trăiască. Și nimeni nu este imun la această căutare a completitudinii. Când umbra găsește un trup, sau, mai bine zis, o relație în care să se proiecteze, se naște conflictul care pare la suprafață o contradicție morală, dar care, în realitate, este o tentativă psihică de integrare. De aceea, atât de mulți oameni sunt surprinși de propriile lor comportamente. Spun, niciodată nu am crezut că voi face asta. Și totuși fac. Umbra nu ne cere permisiunea, ea doar își găsește căi.
Ea conduce alegeri tăcute, mișcări impulsive, întâlniri care nu ar fi trebuit să se întâmple, dar se întâmplă ca și cum o forță invizibilă ar ghida povestea. Când persoana te iubește, se conectează la ce e mai bun în ea, la partea luminoasă, conștientă, matură. Când se implică cu altcineva, se conectează la ceea ce lipsea, nu la cineva superior, ci la o parte interioară neglijată. Triunghiul nu este exterior, el este interior. Două imagini simbolice care își dispută spațiul în același psihic. Și aici se află o durere greu de numit. Tu nu concurezi cu o altă persoană. Tu concurezi cu o parte emoțională pe care nu a fost niciodată responsabilitatea ta să o umpli. Nimeni nu poate fi lumina și umbra cuiva în același timp. Nimeni nu poate purta singur munca psihologică pe care celălalt refuză să o facă. Legătura paralelă se naște de multe ori ca o cerere tăcută a sufletului. Privește la ce ai lăsat în urmă. Dar când această cerere este ignorată, devine furtună. Pentru a înțelege de ce cineva care te iubește poate, în același timp, să mențină o altă relație, este necesar să aprofundăm unul dintre conceptele cele mai centrale ale gândirii jungiene: proiecția. Jung afirma că proiectăm asupra altora ceea ce nu reușim să recunoaștem conștient în noi. Asta înseamnă că fiecare persoană care intră în viața noastră, în special cele care trezesc pasiuni intense sau conflicte profunde, poartă o bucată din propriul nostru psihic. Când această persoană te iubește, ea proiectează asupra ta un set de calități care corespund cu ceea ce dorește să consolideze în personalitatea sa: stabilitate, încredere, maturitate, afecțiune, parteneriat. De aceea, legătura voastră este atât de puternică. Tu ești simbolul eului ideal pe care dorește să-l susțină. Dar, când viața cere prea mult de la acest ideal, când cotidianul apasă, când responsabilitățile cresc, când imaginea perfecțiunii devine greu de menținut, egoul caută alinare într-un alt spațiu. Atunci apare cealaltă persoană. Ea nu apare din întâmplare. Ea este, de fapt, recipientul perfect pentru proiecțiile care nu-și găsesc locul în relația principală. Dacă tu reprezinți ceea ce egoul crede că este, cealaltă persoană reprezintă ceea ce se teme să recunoască: impulsivitate, dorință, vulnerabilitate, neîncheieri emoționale, trăsături ale umbrei care au scăpat de sub represie. Diferența dintre voi două nu stă în valoare, ci în funcția simbolică. Cealaltă persoană poate fi cineva care activează imediat senzații de libertate, spontaneitate, intensitate emoțională, chiar și haos, tot ceea ce a fost domesticit pentru ca relația principală să funcționeze. Este ca și cum psihicul ar crea o duplicitate emoțională pentru a supraviețui presiunilor interne. Și această duplicitate nu se naște din lipsa de iubire, ci din lipsa de conștiință. Proiecția explică și de ce, de multe ori, persoana nu poate renunța nici la tine, nici la cealaltă relație. Ea nu este legată de indivizi, ci de rolurile psihice pe care fiecare le reprezintă. Unul oferă echilibru, celălalt oferă expansiune. Unul este port sigur, celălalt este furtună creatoare. Unul este oglinda a ceea ce a devenit, celălalt este oglinda a ceea ce a pierdut. Și în adânc, această diviziune doare pentru toți cei implicați. Doare pentru tine, care încerci să înțelegi de ce iubirea nu este suficientă. Doare pentru cealaltă persoană, care poate nici nu știe că a devenit proiecția unei umbre străine. Și doare profund pentru cel care este divizat, pentru că nicio ființă umană nu suportă să trăiască veșnic sub forțe interne incompatibile, fără a plăti un preț emoțional ridicat. Dar există ceva și mai profund în această dinamică. Proiecțiile continuă doar atâta timp cât rămân inconștiente. Când persoana se trezește la ceea ce se întâmplă cu adevărat în interiorul său, când vede că nu tu sau cealaltă persoană îi susțineți tensiunile interne, ci părți ale propriului psihic, triunghiul își pierde sensul. Se prăbușește pentru că nu mai are nicio funcție. Durerea se naște atunci când confundăm simbolul cu realitatea și credem că celălalt este responsabil pentru golul care există în noi.
Există o concepție greșită foarte comună atunci când vorbim despre cineva care iubește profund o persoană, dar menține simultan o altă relație. Credința că totul se rezumă la dorință fizică sau atracție emoțională. Aceasta este doar suprafața. Dorința, din perspectiva psihologică profundă, nu este doar pentru celălalt, este o dorință pentru sine, pentru o parte pierdută a propriului suflet. Jung spunea că toată energia psihică este, în fond, o mișcare spre individuare, procesul de a deveni ceea ce suntem cu adevărat. Asta înseamnă că noi căutăm în relații nu doar afecțiune sau plăcere, ci bucăți de identitate pe care încă nu am reușit să le stabilim intern. De aceea, uneori, prezența unei alte persoane trezește senzații ce par imposibil de ignorat. Nu pentru că acea persoană este esențială, ci pentru că activează o dimensiune a personalității care a rămas adormită. Nu este rar ca cealaltă relație să funcționeze ca un catalizator. Ea trezește ceva, nu neapărat iubire, ci vitalitate, creativitate, îndrăzneală, intensitate, curaj. Aceste stări emoționale nu aparțin celeilalte persoane, ele aparțin celui care le simte. Însă, cum nu sunt recunoscute ca fiind proprii, ajung să fie proiectate asupra cuiva care pare să le poarte în mod natural. Chestiunea nu este, el o dorește pe cealaltă mai mult decât te dorește pe tine. Realitatea este mai complexă. El se dorește pe sine, în versiunea pe care crede că o regăsește în acea nouă legătură. Această confuzie este ceea ce alimentează triunghiurile amoroase tăcute, dureroase și adesea neînțelese. Pentru că, în fond, conflictul nu este între două persoane exterioare, este între două lumi interioare care concurează pentru povestea identității. Relația principală tinde să cristalizeze o anumită imagine, imaginea maturității, a responsabilității, a angajamentului. Și acest lucru este bun, dar poate fi și sufocant pentru cineva care nu și-a integrat toate părțile sinelui. Cealaltă relație, pe de altă parte, apare frecvent ca un spațiu simbolic pentru a exprima ceea ce a fost reprimat. Tinerețe, intensitate, experimentare, vulnerabilitate, curajul de a sparge tipare. Aceste calități nu aparțin celuilalt, ele aparțin individului divizat. De aceea dorința este atât de puternică. Ea nu este direcționată către o persoană anume, ci către ceea ce reprezintă acea persoană. Și când dorința nu este înțeleasă, generează compulsie. Persoana încearcă să se întoarcă la cealaltă relație, încearcă să se îndepărteze, încearcă să raționalizeze sentimentul, încearcă să controleze, dar eșuează în mod repetat. Nu pentru că nu te iubește, ci pentru că încă nu a înțeles ce caută cu adevărat. Așa se nasc fraze precum: știu că este greșit, dar nu mă pot abține. Vreau să fiu cu tine, dar ceva din mine mă trage înapoi. Nu este ceva, este o parte renegată care a găsit o cale să respire. Câtă vreme această parte nu este recunoscută, integrată și înțeleasă, conflictul va continua. Nu contează cine este alături. Nu contează câte încercări de a restabili ordinea sunt făcute. Psihicul nu se liniștește doar pentru că dorim ca el să se comporte cum trebuie. El se liniștește atunci când este văzut. Unul dintre motivele cele mai profunde pentru care cineva te poate iubi cu adevărat și totuși să mențină o altă relație, stă în prăpastia dintre eul social și eul autentic. Este o scindare pe care o purtăm cu toții, într-o măsură mai mare sau mai mică. Dar unele persoane trăiesc această diviziune atât de intens încât relațiile lor devin scena unor conflicte interioare care nu au fost niciodată rezolvate. Euul social este cel pe care am învățat să-l prezentăm lumii. El este modelat de așteptările familiei, de regulile societății, de nevoia de a fi acceptat. Este acest eu care caută stabilitate, angajament, previzibilitate. Este el cel care recunoaște în tine posibilitatea de a construi o viață solidă, o poveste emoțională coerentă, un viitor posibil. Dar există și eul autentic, partea care nu negociază, nu se preface, nu joacă un rol. Această parte este sălbatică în cel mai bun sens al cuvântului,
creativă, imprevizibilă, profundă, ghidată de instincte și dorințe care nu trec prin filtrul rațiunii. Eul autentic vrea să trăiască, să experimenteze, să se exprime integral. Și de multe ori, când cineva încearcă să sufoce această latură pentru a se conforma cerințelor eului social, inconștientul caută o scăpare. Această scăpare, nu rare ori, ia forma unei alte persoane. Aici nu avem de-a face cu moralitatea, ci cu o necesitate psihică. Când eul social este mai puternic, persoana te alege, te iubește, se conectează la ce e mai bun în ea. Când eul autentic este sufocat, el se exprimă acolo unde găsește spațiu. Și acest spațiu, uneori, este oferit de o altă relație. Nu pentru că acea relație este mai profundă, ci pentru că dă glas la ceva ce nu a avut loc să existe în viața oficială. De aceea, persoana divizată poate părea a fi două versiuni complet diferite ale ei înseși. Una matură, responsabilă, iubitoare și alta impulsivă, emotivă, chiar confuză. Aceste versiuni nu sunt măști în sens negativ. Sunt expresii ale unor polarități interioare care nu au fost niciodată integrate. Psihologia profundă înțelege că, atâta timp cât aceste două euri nu sunt reconciliate, viața va continua să exprime diviziunea. Triunghiul amoros nu este în fond despre trei indivizi, este despre două identități interioare care luptă pentru spațiu în interiorul unei singure persoane. Tu nu concurezi cu o altă persoană, ci cu o latură a ființei care a fost reprimată mult timp. Această diviziune explică și de ce persoana, chiar dacă se străduiește, nu poate pur și simplu să aleagă. Uneori, crede că s-a hotărât. A doua zi, simte o altă forță trăgând-o în direcția opusă. Este ca și cum ar trăi cu busole interne dezaliniate. Și cu cât încearcă mai mult să controleze rațional ceea ce simte, cu atât mai puternică devine presiunea inconștientului. Eul social încearcă să păstreze ordinea. Eul autentic încearcă să recupereze viața. Și până când aceste două laturi nu vor dialoga, persoana va rămâne captivă între două lumi care nu ar trebui să fie inamice, dar care au devenit așa pentru că nu au fost niciodată înțelese. Există o credință comună și profund greșită că cineva care se împarte între două persoane este pur și simplu nehotărât, incapabil să aleagă. Această viziune, deși de înțeles, este prea superficială. Când observăm fenomenul prin lentila psihologiei profunde, ne dăm seama că nu este vorba de o alegere între două persoane, ci de un conflict între două părți interioare pe care nicio decizie externă nu este capabilă, de una singură, să-l rezolve. Ai spune, hotărăște-te, cuiva care trăiește un astfel de conflict este echivalentul psihologic al a-i cere unei persoane să aleagă ce jumătate a corpului vrea să-și amputeze pentru a putea merge mai departe. Nu este lipsă de iubire pentru tine. Nu este exces de iubire pentru cealaltă persoană. Este incapacitatea de a integra forțe interioare care au devenit antagoniste. Marea tragedie este că egoul crede că poate rezolva o dramă interioară prin decizii externe. Așa că persoana încearcă să raționalizeze, voi rămâne cu ea, mă voi distanța de cealaltă, voi impune limite, dar inconștientul nu respectă decretele raționale. El se impune atunci când nu este ascultat. De aceea, persoana se poate distanța de cealaltă relație, poate rupe legătura, poate bloca și totuși să simtă un fel de magnet emoțional care o trage înapoi, chiar și împotriva propriei voințe. Nu este iubire matură, este umbra care cere recunoaștere. Și în același timp, această persoană te iubește, te dorește, te admiră. Se simte în siguranță cu tine, se simte umană, se simte văzută. Și tocmai de aceea este și mai pierdută. Pentru că dacă iubirea pentru tine ar fi falsă, totul ar fi mai ușor, ar fi de ajuns să plece. Dar când iubirea este reală, conflictul se adâncește. Egoul se divide, inima se strânge, mintea intră în colaps încercând să găsească explicații logice pentru ceva ce, prin natura sa,
nu aparține teritoriului logicii. Poți observa acest conflict în frazele care apar în momente de vulnerabilitate. Nu vreau să te pierd. Nu aș fi vrut să se întâmple asta. Știu că te-am rănit, dar mă simt și eu captiv. Aceste fraze nu sunt scuze goale. Sunt semnale că individul nu te trădează doar pe tine, se trădează pe sine însuși. Este divizat între ceea ce dorește să fie și ceea ce, inconștient, are nevoie să integreze. Acest tip de conflict este devastator, pentru că subminează identitatea. Persoana începe să se îndoiască de propria maturitate, de caracterul său, de valoarea sa, de capacitatea sa de a iubi corect. Și, atâta timp cât acest scenariu intern nu este înțeles, triunghiul se repetă. Poate schimba numele celeilalte persoane, poate schimba etapa vieții, poate schimba contextul, dar tiparul revine. Pentru că ceea ce trebuie transformat nu este afară, ci înăuntru. Triunghiul este doar expresia vizibilă a unei fragmentări psihice invizibile. Și aici apare unul dintre cele mai dureroase, dar și mai eliberatoare adevăruri ale acestei teme. Nimeni nu poate rezolva conflictul intern al altei persoane. Poți inspira, susține, înțelege, dar nu poți integra în locul ei. Cât timp nu există conștientizare, nu va exista libertate. Și cât timp nu există libertate, nu va exista o alegere adevărată. Există un strat și mai profund atunci când analizăm de ce cineva care te iubește poate, simultan, să mențină o altă relație, frica de pierdere. Nu pierderea relației în sine, ci pierderea de sine. Ideea de a alege pe deplin o singură direcție înseamnă pentru mulți oameni a renunța la posibilități interne pe care încă nu le recunosc, dar le simt vii, pulsând ca o chemare tăcută. Aici intervine un fenomen psihologic subtil și puternic, fantasma completitudinii. Persoana divizată crede, aproape întotdeauna inconștient, că menținând două legături, reușește să păstreze două părți importante ale identității sale. Este ca și cum și-ar spune, dacă pierd una dintre aceste lumi, mă dezintegrez. Nu pentru că iubește mai puțin pe unul sau mai mult pe celălalt, ci pentru că fiecare relație susține un fragment simbolic al psihicului pe care încă nu a fost capabilă să-l integreze. Tu reprezinți ceea ce valorizează cu adevărat, ceea ce are nevoie pentru a se simți ancorată în lume. Cealaltă relație reprezintă ceea ce se teme să piardă în interiorul său. Libertate, intensitate, îndrăzneală, senzația de a fi vie într-un mod pe care poate nu l-a experimentat pe deplin. Este o iluzie, desigur, căci nimeni, nicio relație, nu poate garanta aceste stări interioare în mod permanent. Dar inconștientul nu operează cu logică rațională, el operează cu nevoi arhetipale. De aceea, de multe ori, persoana divizată insistă să mențină ambele legături, chiar știind că rănește pe cine iubește. Nu este răutate, este frică, este fragilitate structurală, este senzația profundă că, dacă renunță la una dintre aceste părți, ceva interior se va prăbuși. Și această teamă este alimentată de credința greșită că celălalt, fie tu, fie cealaltă persoană, are puterea de a susține aspecte interne care, de fapt, îi aparțin doar ei. Persoana crede că are nevoie de amândoi pentru a fi întreagă, când ceea ce are nevoie cu adevărat este să-și înfrunte propriul gol, propriul conflict, propriul drum de individuare. Dar această confruntare interioară este dureroasă. Cere curaj, cere maturitate emoțională, cere contact cu propria umbră, cu propria dorință, cu propria vulnerabilitate. Cere abandonarea fanteziei infantile că o altă persoană poate completa ceea ce lipsește în interiorul său. Câtă vreme persoana nu se trezește la acest adevăr, va continua să trăiască într-o stare de diviziune permanentă, un picior în iubirea pe care o cunoaște, celălalt în posibilitatea pe care se teme să o piardă. Și această stare, deși pare confortabilă din punctul de vedere al fanteziei, este devastatoare în practică, pentru că a susține două lumi necesită prea multă energie psihică, prea multă vinovăție, prea multe contradicții.
prea multe minciuni, nu doar față de alții, ci mai ales față de sine. Marea tragedie este că, în efortul de a nu pierde nimic, persoana ajunge să se piardă pe sine. Și paradoxal, pierde și ceea ce dorește cel mai mult să protejeze: autenticitatea propriei iubiri. Doar atunci când înțelege că nicio relație nu poate înlocui munca interioară pe care refuză să o facă, dinamica începe să se prăbușească, nu prin forța externă a unuia dintre parteneri, ci prin înțelegerea internă că a trăi divizat nu înseamnă a trăi. Acum ajungem la cel mai important și, în același timp, cel mai delicat punct al întregului acestui parcurs: înțelegerea faptului că nimic din toate acestea, absolut nimic, nu este de fapt despre tine sau despre cealaltă persoană. Este despre el sau ea și despre incapacitatea de a-și privi propria oglindă interioară, fără fantezii, fără fugă, fără justificări care să aline durerea cunoașterii de sine. Triunghiul există atâta timp cât individul crede că poate continua să se ascundă în propriile contradicții. Există atâta timp cât încearcă să mențină vie iluzia că își poate echilibra părțile fragmentate fără a fi nevoie să le integreze. Există atâta timp cât fantezia pare mai ușoară decât munca psihologică de a privi în propriul abis. Dar există un moment, și el vine întotdeauna, când structura internă începe să se prăbușească. Și acest colaps nu se întâmplă pentru că cineva a descoperit ceva, nici pentru că cealaltă persoană a cerut o decizie. Se întâmplă pentru că psihicul nu tolerează o indefinitate veșnică. Inconștientul împinge conștiința spre schimbare, iar schimbarea, când vine, nu este blândă. În acest punct, mulți cred că trăiesc sfârșitul iubirii. Dar nu iubirea se termină, ci iluzia. Ceea ce se încheie este dinamica simbolică ce susținea triunghiul. Ceea ce se destramă este castelul de compensații psihologice care menținea persoana divizată. Când individul înțelege că a te iubi pe tine nu îi elimină umbra și că a se implica cu altcineva nu îi rezolvă golul pe care îl poartă, el trebuie să înfrunte adevărul pe care l-a evitat atât de mult timp. Nicio relație nu poate înlocui individuarea. A iubi două persoane nu face pe nimeni mai mare. Doar arată că există părți interioare care nu știu să dialogheze. Și exact în acest punct apare posibilitatea reală de transformare, dureroasă, da, dar profund umană. Persoana divizată poate în sfârșit să realizeze că nu tu ești cea care îi poartă nevoia de stabilitate. Nu cealaltă persoană este cea care îi poartă nevoia de intensitate. Și că ambele laturi există în interiorul ei și nu în afara ei. Triunghiul începe să se dizolve atunci când individul acceptă că propria sa incompletitudine este responsabilitatea sa și că iubirea, pentru a fi sănătoasă, nu poate servi drept ascunzătoare psihologică. Ea există doar cu adevăr, cu conștiință, cu integritate și cu curajul de a-și asuma propriile dorințe și frici, fără a folosi alte persoane ca punte spre ceea ce se teme să înfrunte direct. Atunci, iubirea încetează să mai fie un labirint și devine o oglindă. O oglindă care arată nu cine este celălalt, ci cine suntem noi în fața lui. Poate că această persoană te iubește, da, și profund. Dar, înainte de a te iubi pe deplin, va trebui să se iubească pe sine cu onestitate, fără trucuri, fără umbre ascunse, fără proiecții care transformă dorințele interioare în drame exterioare. Și numai când se întâmplă acest lucru, iubirea găsește în sfârșit spațiu să respire, nu divizată, nu tensionată, nu fragmentată, ci întreagă, așa cum ar fi trebuit să fie dintotdeauna.